Salutare lumea, mi-am uitat să vorbesc la început. Asta e. Bine. Sunt Cosmin și bine ați venit la un nou episod din Block Hunt. Morții tăi. Mă. Ce vine acum să mai înjur, da. Mă abțin. Stai mă. Așa. Catacombe, atât. Meu. Aoleu. Mă întreb dacă faci tot parcurul, ce o să primești? Ua, eu, ce-mi face așa lag? Ia stați așa. Așa, bun. De pe size, așa. View. Distance. Un pic mai mic. Brightness, așa. What the fuck? Dude. Și să nu spui că nu mi se mai aranjează aici. Nope, aparent nu mi se mai aranjează aici așa. În fine. Bă, de ce-i cu lagul ăsta? Wow. Wow! Ce e asta? Ok, hai că începe și parcă am mai puțin lag. Stați așa. Măcar așa. A, ce dracu, bă? Mi-a dispărut jumătate de mapă. Ce vine să înjur acum? Da, mă, de ce blocăs? A? Sunt tânătă. Sunt tânătă. Tânătă-u. Tânătă. Hai mă, urcă-te. Grasule. Așa. Bun, eu ce stau. Nu mai plec. Ui. Nu, am uitat să selectez kit-ul. Asta e. Morții să-i, mă. Ok, să băgă și rancuri, bă, că. Marș acasă. Wow, mă întreb ce-o fi gândit ăla să facă. Uite, pe ăsta, dacă vine aici, îl prind și îi dau. Nu pe fire. Sau nici pe fire. Ok. Sau poate pe fire? Nu. Aia caută pe acolo. Bine, căutați. Oaia, să fiu și aici. Atent. Oh, fugi. L-a luat? Nu l-a luat. Atât. Nu. Mobzilla. Oaia, nu. Mi-e frică. Deja mi-e frică. Ok, ăla a ieșit. Așa. Ai AFK, bă, aș putea omorâ.
Oh, mai suntem 4 de ăștia care se ascund. Ăla nu știu ce dracu face. Dar nu că sigur stă cu F5-ul. F5-ul cum ar veni, adică se uită, poate să vadă și în spate. O să băga pe la mama naibii. Pardon. Nu. Uai, futu. Morții tăi, ia și mâine. Morți, morți. Mori, mă, mori. Bă, futu-i. Futu-te-aș. Hai să-i căutăm pe ăștia. Dacă o să pot, dacă o să-mi și randeze mapa. Bun, bravo. Bun, haideți să o luăm logic. Pe unde s-ar putea ascunde ăștia? Pe aici, diamant, iupat. De ce? Stai. Dinamita. Ok, deci că e dinamită. Tânătă. Bun, nu e aici. Nici asta. Acolo unde eram eu nu cred că el era. Bun, hai să vedem aici. Dacă e cineva. Bun. Știu și eu ce să fie. Da, asta. De asta mi-era mie frică. Acum trebuie să mă rog. Asta e. Oh, mai este doar unul. Bravo, boss. Nu știu, asta parcă ar fi un loc bun pentru că... Na. Sau poate că nu. Unde este? Unde este? De gaură în jos? Nu mi s-a părut. Ce bun ar fi aici o grenadă. În Portugalia. Pe așa, asta cred că e din Portugalia sau ceva de genul. Nu, aici nu-i, că am verificat eu. E clar, a câștigat. Un rămân. Un minut a rămas, vai, doamne. Eu doar mă învârt aici. Stai, unde e mina aia? Nope. Da, au câștigat omul. Uite-l! Nu! Morții săi!
Bun, mulțumesc că v-ați uitat. Nu știu ce faceți voi și până la vedere. Ciao les! Nu uitați de like, subscribe și comentați, să vă zic pa!